Salutare lume și bine v-am găsit pe canalul meu de YouTube. Eu sunt Kilo și în continuare vă voi prezenta procesul de asamblare a unui PC Ryzen, al cărui componente cât și specificații le puteți găsi în partea întâi a acestei miniserii. Dacă nu ați vizionat încă acel episod, voi lăsa un link atât în descriere cât și în finalul acestui clip. Dar dacă vă place ceea ce fac, nu uitați să dați un like, un subscribe și în cazul în care aveți întrebări, vă rog să lăsați în rubrica de comentarii, voi încerca să răspund cât mai rapid. Acestea fiind spuse, hai să trecem la treabă.